Proiectul de Lake este un proiect de mix-use, conține 500 de apartamente, 34 de case, o școală, o grădiniță, clinică medicală, spații pentru servicii. Soluțiile de beton pe care le folosim în acest proiect sunt C30x37 și beton autocompactant. Cea mai mare provocare pe care am avut-o la construcția acestei clădiri a fost în luna decembrie, când turnam radierul. Datorită vremii nefavorabile a trebuit să avansăm turnarea cu o zi. Lucram cu 3 pompe concomitent. Datorită traficului din oraș, alimentarea cu beton cu cifele se făcea destul de greu. Urmează să demarăm o nouă fază care conține 70 de apartamente. Termenul final al proiectului este 2030, iar pentru final am lăsat ce este mai bun. Townhouse, locuințe tip covor. Cu ce sunt ele mai speciale și deosebite? Printre case nu permitem accesul mașinilor, există o parcare subterană, fiecare casă are garaj de 2-3 mașini, exact sub locuința lui.